Salutare lume, bine ați revenit la un nou episod cu Minecraft. N-am apucat să filmez asta că mă băze Skype-ul. N-am apucat să mai filmez fiindcă mi-a fost stricat Bandicam, dar acum l-am reparat. Și am venit cu un episod cu Minecraft, episod special. Acesta este așa un episod cu skin-uri, prezentare de skin-uri. Dați. Am zis să fac și eu niște skin-uri și dați-o. Dați. Și dacă vreți să fac și la voi skin-ul de Minecraft sau un nume, un skin frumos, să mi-l scrieți. Dați. Am făcut așa, am găsit pe internet. Dați. Ăsta. Am făcut un pic capul prea mare, da. Dați. Asta este skin-ul meu. Dați. După aia ăsta și tot așa. Deci, nu uitați, dacă vreți să vă fac skin-ul, scrieți în comentarii. Bun. Scrieți în comentarii și o să mă uit și o să vă fac skin-ul care doriți voi sau fetele. Am făcut doar o fată, trebuie să mai fac o fată după urâtul ăsta. Aici, uitați, o să fac o fată și atâta a fost tot. Ăsta a fost doar un intro. Vă salut și vă spun bye bye.